Aruncă un pas. Dă-te, Mariana, Da. Ce fază arabă? Unde șoare? Uite aici, uite, jos. Miruna, uite, uite ce are mama aici. Hai, fugi, fugi la tataia. Tataia, ia mai. Doamne, ce m-a spus. M-a obosit panorama, mama aia. Doamne Dumnezeu. Ia eu. Da, mă, ia eu. Ia eu de acolo și aruncă-o încoace, că și eu. Să toate înapoi să iau. Să-i Miruna. Miruna, ia din ala mama aia. Na. Dar nu mai pot, dar nu mai pot, iubita mea. Dar mă dorim, nu mai pot. Vai, ce panorama. Hai, mica, n-am văzut noi pe lângă ea, n-ați Miruna, joacă. Bă, dar ce chestii cu... Cu aici, și imediat este. Hai, Miruna, vină încoace. Miruna, uite. Mama, uite ce are mama aici. Uite. Hai, vină încoace după aia, știi că e jucărica aia. Hai. Poza. Ca la circ. Sus. Tot mai sus. Hai. Ia-i-o, Dana, de acolo. Aruncă încoace, stai un pic. Să mâncați voi coada răilor. Stai un pic. Vine după mine. Și mie. Crezi că e păpăroaică? Miruna, te-ai lovit cu scaun pe... Ia. Băi, nu ăla, băi! Uite, s-o dă jos.